În privința spațiului Schengen, i-am spus doamnei Dăncilă că dacă dorim să progresăm aici, ar trebui ca prim-ministru să facă o vizită în Olanda, să discute cu primul ministru de acolo și eventual să solicite să aibă o prezentare și în Parlamentul olandez. De ce? Pentru că întotdeauna Olanda a fost capul, prima țară care întotdeauna a spus nu. De câte ori s-a pus problema ca România să fie acceptată în zona, în spațiul Schengen, Olanda a fost prima țară care a zis nu și sigur, pe urmă, una sau alta... Nici Franța nu este de acord. Nici Franța acum. În trecut, Franța nu s-a opus. Acum s-a anunțat că trebuie să mai așteptăm.